Așa, nu mai am. Hai, da. Pa, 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 pa. Mai o dată. Hai, da. Hai, da. Hai, da. Hai, da. Foc, foc. Hai, da. Înapoi. Hop. Da. Sus. Bravo. Mai o dată. Hai, da. Aici nu. Hai înapoi la tata. Hai. Hai înapoi la tata. Hai. Hai, da. Hop, hop. Gata. Hai, da. Zi. Ah, bravo! Înapoi. Oh, încotro. Nu-i Acolo nu-i tata. Aici e tata. Înapoi, hai, da. Jasmine, vii la mine. Hai da la mine, hai da. Nu, acolo nu, Jasmine. Hai. Hai, vino la mine, hai da. Hai la mână. Hai, da. Nu. Aoleu, hai da. Hai înapoi. Oh, încotro. Obosit. Hai da. Ce faci? Ce faci? Încotro. Hai da. Hai, de mânuța, hai. Ce faci? Pățicul, hai da. Hai să se ducă încolo, hai da. Hai la tata, hai, da. Hai. Hai, da. Du-te, hai. Bravo. Dai să tragem ciorapelul. Hai, da. Hai. Hai, da, înapoi. Hai, ține. Înapoi. Hai, da, da. Opa. Opa. Jasmine. Am dus. Ce o să se ducă de acum încolo? Dacă mă lăsam să se ducă, mai mergea bun și bine. Înapoi, că aici nu-i de noi. Aici sunt chestii altceva. Hai. Ați băgat în cur. Dar n-ar lăsa mâinile la jos. Ține echilibru. Hai, Hai la Mona, hai La da. mine, hai, da. Hai la Mona, Jasmine. Hai la mine. Hai da, hai da. Stai. Dar stai că-ți dau drumul, dar... Mai nervoasă. Hai înapoi. Hai la mine, hai, da. Hai, da. Dai un pusi, dai. Mai târziu. Bravo! Obosit. Hai, da. Hai, mai facem o tură. 2, 3 și gata. Face ca și mă, să aduc cu călcâiele în pământ. Dă-și mă, puțin ce vreți. Puc! Hai, da. Înapoi, înapoi. Hai și la mine. Hai, da, și la mine. Bravo! Puc, puc, puc! Bravo! Înapoi. Dai un pusi, dai.
Aici sunt. Aici, aici. Ai probleme cu direcția. Hai da, GPS-ul. Hai, unde-i? Hai da. Hai. Hai da. da. E ușa închisă acum. Aici, hai. Ține. Jasmine. Bravo! Ține acolo. Nu-i. Opa. Înapoi. Deja suflă greu. Jasmine, Hai da. ia uite. Opa! Aici. Cum te torci? Hai, dă mânuța. Hai, dă mânuța. Nu, nu-i bun. Hai, da. Opa! Păi ce ai făcut? Stai să tragem ciorapii ăștia. Stai! Acum la 4x4. Hai, da, vine aici. Nu vrea. Ia la sus, vedem ce face cu el. Hai, vino. Opa! Hai, totul tremurat. Deci eu nu știu să mă pun jos. Grație se pune. Pong. Ce faci, Jasmine, acolo? Ce faci? Nu-i voie. Așa, în partea altă. Unde te duci? Ei, încotro. Iară la geantă. Unde te Vino duci? înapoi. Unde te duci? Da. Te loc mulțumită de rezultat. Unde te duci? Nu-i voie. Nu-i voie. Ce ai făcut? Îți dai seama? Ai furat sticla, du-o și mie. Nu! Hop! Nu merge, hop! Ca nu merge. Hop! Ce faci? Păi, nu simți? Înapoi, stai să umăresc pe sticla. Ce faci? Nu-i voie? Hop! Unde te duci acum? Ha? Ce faci acolo? A. Opa! Ce faci? E cam greu, bă. Hai. Hai. Puiu.
voie aici. Nu, asta nu-i voie, nu-i... No! N-ai loc, n-ai. Hai. Hai înapoi. Hai, da. Stai să tragem ciorapei. Stai. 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 Du-te la tata, du-te. Să nu văd că nu mai fac. Trebuie tatăl tatăl. Hai, da. Unde te duci? Și aia ce-i? Ce faci acolo? Ha? Ce-i aia? Hai, că vin aici. Nu. Hai, da. Și mă că te prind. Ai văzut-o? Nu-i mulțumită de destinație. Nu-i voi acolo. Nu. Nu-i voie. Nu. Nu. Lasă, mai pe la anul te învăț eu să faci graffiti pe pereți. Nu-i voie. De ce arunci? Hai la mama, hai. Unde-i mama? Hai, Unde-i da, vin mama? aici. Hai, da. Hai, da. Nu. Nu mai vrei obosit. Nu-i